Dacă vă gândiți că ați văzut toate minunile lumii, îndrăznesc să vă contrazic. Închipuiți-vă o dimineață de vreme pe rouă, cu pădurea cântând din toate păsările ei, cu aerul încărcat de miros de trandafiri, încât ai impresia că faci baie în el. Așa culegem noi trandafirii de dulceață. Dimineața pe rouă, când petalele sunt cele mai bune și aroma este cea mai puternică. Și nu culegem doar flori de trandafiri, culegem frumos și liniște și un pic de bine pentru la iarnă. Floarea aceasta ține uneori doar o zi. Dimineața este proaspătă, parfumată, plină de rouă, iar până în seara deja a trecut. Așa e trandafirul de dulceață, Roza damascena. Efemer. În filmele anterioare am văzut împreună cum tăiem trandafirii de dulceață, cum facem tratamentele contra afidelor, contra făinării, contra ruginii și apătării negre. Atunci am arătat trandafirul ca plantă care trebuie îngrijită și protejată. Astăzi o să-l vedeți altfel, o să-l vedeți în floare, în plantația noastră, exact așa cum este el în natură. Vom vedea împreună astăzi cum arată cultura noastră de Roza damascena, cum și când culegem trandafirii de dulceață, ce facem din petale și de ce această floare poate aduce valoare într-o gospodărie. Roza damascena trigintipetala nu este un trandafir decorativ obișnuit, așa cum sunt toți ceilalți trandafiri. Este un trandafir cultivat în primul rând pentru petale și pentru parfumul său intens. Din acest motiv, culesul se face dimineața de vreme, pe rouă, atunci când floarea este proaspătă, când este răcoroasă. Tocmai atunci are parfumul cel mai puternic. În curtea noastră nu sunt doar câteva tufe. Noi avem o plantație mai mărișoară de trandafiri de dulceață, iar cultura lor nu este simplă, nu este comună. Tufele trebuie curățate bine, trebuie făcute 2-3 tăieri pe an, pământul trebuie prășit bine de buruieni, bolile trebuie observate, dăunătorii de asemenea și trebuie făcute tratamentele corespunzătoare la timp. Într-un final, dacă tufa este sănătoasă, atunci și invariabil și floarea va fi de calitate. La cules alegem florile cele mai deschise. Acestea au mirosul cel mai intens. Le punem în coș și încercăm să lucrăm repede, să nu le încălzească soarele. După aceea, petalele trebuie folosite repede. Trandafirul de dulceață nu este o floare pe care o lași mult timp în coș. Așa, să te mai gândești mâine sau poimine ce faci cu ea. Din petalele de trandafir de dulceață se pot face o mulțime de lucruri într-o gospodărie. Cea mai cunoscută este dulceața de trandafiri. Așa, parfumată, intensă, cu gustul acela vechi, care ne aduce aminte de copilărie, când ne făcea bunica dulceața aceea minunată din trandafirii de dulceață. Apoi se mai poate face sirop de trandafiri, bun de păstrat pentru iarnă sau folosit vara cu apă rece când vrei ceva aromat și răcoritor. De asemenea, din petale se mai poate face și apă de trandafiri, folosită în gospodărie la fel pentru deserturi sau pentru parfumuri. Dar despre fiecare aceste întrebuințări vom face câteva filme separate pe viitor, ca să arătăm concret cum le pregătim noi așa, pas cu pas. Se mai poate obține și ulei esențial de trandafiri. Așa cum știm, e unul dintre cele mai valoroase uleiuri folosite în parfumerie și în cosmetică. Noi nu producem ulei esențial, pentru că pentru asta e nevoie, în primul rând, de cantități foarte mari de flori și, în al doilea rând, este vorba de o instalație specială de distilare pe care nu o avem. Dar merită spus acest lucru ca să înțelegem de ce Roza damascena este considerată o plantă atât de prețioasă. Pentru 1 kilogram de ulei pot fi necesare câteva tone de flori, iar uleiul de calitate poate ajunge pe piața internațională la 1000 de euro pe kilogram. Astăzi vă arătăm cum uscăm noi florile de trandafiri de dulceață. La început am încercat să le uscăm natural la soare, dar nu prea a ieșit. Am început apoi să folosim un uscător electric. Ne ajută să uscăm mai bine florile, mai controlat decât la aer liber. Așezăm florile și băbocii pe tăvile uscătorului, una lângă alta, fără să le suprapunem. E important să nu fie suprapuse, pentru că aerul cald să circule și uscarea să fie uniformă. Programăm uscătorul la temperatură joasă, așa în jur de 35-45 de grade,
La flori parfumate nu ne interesează să grăbim lucrurile prea tare, pentru că la temperaturi mari se poate pierde din culoare, formă sau din parfum. Timpul de uscare diferă. Uneori pot fi suficiente 5-6 ore, alteori florile pot sta chiar 12 ore sau mai mult. Toate astea sunt în funcție de cât de umede sunt florile, de cât de mari sunt și cât de plin este uscătorul. Uscatul se simte, se face cu ochiul și cu sufletul, nu neapărat cu ceasul și cu termometrul. Din când în când trebuie să le verificăm, să le vedem cum sunt și atunci când petalele sunt uscate la atingere, când nu mai au umezeală pe ele și se desprind ușor, fără să fie moi sau lipicioase, atunci s-au uscat. Petalele uscate pot fi folosite pentru ceaiuri aromate, amestecuri parfumate. Noi le folosim și în săpunuri naturale, la lumânări artizanale sau mici alte aranjamente din gospodărie. Cu ceva timp în urmă, când eram la culesul florilor de trandafir, a început să plouă și am zis: ce facem cu floarea? O aruncăm, ne durea sufletul. Era munca noastră de atâta timp. Și atunci ne-a venit ideea: hai să o folosim pentru țuică, să facem țuică din trandafir de dulceață. Și așa, din aproape în aproape, am descoperit cum se face. Trandafirul pleacă din tufă, ajunge în coș, apoi în butoi, distilare și apoi ajunge în păhărel. Și aici vine surpriza. Când apropii paharul, nu simți doar țuică, simți trandafir, simți vară, simți floare coloasă de dimineață pe rouă și pe cântec de păsărele. Zici că a trecut primăvara prin cazan. Evident, nu intrăm în rețetă, este rețeta noastră, dar vă arătăm începutul. Petalele se pun în butoi, apoi adăugăm apă. De aici începe un drum mai puțin obișnuit pentru mulți dintre noi și pentru trandafirul de dulceață. Iar la final se întâmplă ceva greu de explicat în cuvinte. Parfumul florii trece direct în băutură și de acolo pe papilele noastre. Este una dintre cele mai interesante valorificări pe care am descoperit-o și perfectat-o noi pentru Roza Damascena. Sincer, nu am mai întâlnit-o și tocmai de aceea merită arătată într-un film viitor. Cultura trandafirului de dulceață poate fi profitabilă dacă este foarte bine gândită. De unde vine profitul? Vine din suprafața cultivată în primul rând, de calitatea florilor, de cât de bine deprinzi arta de a le culege, de cum sunt prelucrate și foarte, foarte important, de felul în care reușim să vindem produsul final. Se pot vinde florile proaspete, se pot usca petalele, se poate face dulceață, sirop, apă de trandafir, săpunuri, lumânări parfumate, țuica despre care vorbeam noi, sau eu știu, o mulțime de alte lucruri în gospodărie. În mod evident, valoarea crește atunci când nu vinzi doar floare, ci produsul făcut din floare. Dar trebuie spus limpede, nu este suficient să plantezi trandafiri și să aștepți câștigul. Cultura cere muncă la timp, recoltare rapidă, un plan de valorificare bun și multă pasiune și răbdare. Dacă sunteți pasionat de natură și de minunile ei, de grădinărit, de viață la țară și de culturile care pot aduce valoare într-o gospodărie, vă invităm să rămâneți aproape de noi aici la Fantastica Viață de la Țară. Lăsați-ne un comentariu. Fiecare comentariu al dumneavoastră ne ajută să ducem acest proiect pe mai departe. Acesta este drumul trandafirilor de dulceață. Din tufă, în coș și apoi în borcanele iernii. Până la următorul tutorial vă doresc să aveți spor la lucru și un rod cât mai bogat.